Să știți că pot să spun că sunt puțin emoționat pentru că au trecut 3 săptămâni de când lucrez acest proiect, am petrecut nopți întregi, ați văzut în celelalte materiale nopți întregi pe care le-am petrecut aici cablând aceste baterii, găsind soluții ca ele să funcționeze corect și bineînțeles că acum ele funcționează. Hai să vezi exact ce ți-am pregătit. Bine ai revenit! Cum ți-am spus mai devreme, discutăm despre bateriile de Tesla și bineînțeles cum am reușit eu să le adaptez, să le fac să funcționeze cu un invertor Victron și să funcționeze pe o casă. Acum vreau să spun că ele seamănă izbitor de bine cu Tesla Powerwall generația a doua, dar nu e un Tesla Powerwall original. Bateriile sunt într-adevăr baterii de Tesla, pentru asta am hotărât să le fac un look așa mai Tesla feeling și bineînțeles să aibă și un profil foarte redus pentru că ele sunt montate la mine în garaj și totuși mai trebuie să mai treci și pe aici și te vei împiedica dacă vei avea niște baterii mai mari. Am avut înainte baterii de Nissan, baterii care au fost foarte ok, foarte bune, le-am vândut, dar am zis că vreau niște baterii de o capacitate mai mare. Era mai greu să găsești două pecuri identice de Nissan ca să poți să-ți faci o capacitate mai mare, așa că singura soluție a fost să vorbesc cu băieții de la EV Shop și să-mi aducă baterii de pe o mașină lovită, o mașină care a suferit un mic accident. Acum, lucrurile sunt destul de complicate. Hai să-ți explic de ce. Eu sunt entuziasmat pentru că, așa cum ți-am spus mai devreme, bateriile funcționează de mai bine de 20 de ore pe casă. Deci pur și simplu acum 20 de ore am încărcat bateriile din rețea și am hotărât să le consum. O să spui că am înnebunit. Încarci din rețea ca să consum bateriile? E bine, uite că n-am înnebunit. Eu trebuie să fac niște teste și testele pe care vreau să le fac sunt foarte, foarte simple. Hai să vă explic. În primul și în primul rând eu trebuie să determin exact capacitatea amperajului bateriei. Pentru a face treaba asta, singura variantă este să încarci bateriile 100% și să le descarci prin invertor până la pragul minim de descărcare al lui. În acest fel, cu un battery monitor, cu un șunt, vei vedea exact câți amperi au trecut prin șuntul respectiv și vei putea pune în setările invertorului și în setările battery monitorului acel amperaj. În acest fel, state of charge-ul, starea de încărcare a bateriei, va fi definită corect, pentru a nu avea greșeli, pentru că tu poți să pui o valoare estimată a state of charge-ului și bineînțeles atunci vei putea să ai anumite greșeli. Îți spun treaba asta pentru că am făcut-o în trecut și am greșit, așa că m-am învățat minte și le fac ca la carte. Deci, bateriile au fost încărcate din rețea și se descarcă prin invertor. După cum poți vedea, în spatele meu se află invertorul. Invertorul este de la Victron și bineînțeles e un quattro de vreo 10.000, 8 kW și bineînțeles că eu trag energie de... Hai să vedem. Șunt, intrăm puțin în meniul lui și vom vedea că History, eu trag din aceste baterii de 20 de ore și 52 de minute. Deci de 20 de ore trag, am tras 19 kW până acum și bineînțeles că îmi spune invertorul că mai am 8 ore 51 pe minut. 8 ore 51 de minute rămase, asta în condiția în care în acest moment se consumă din el 930 de W și bineînțeles mai am vreo 9 ore de stat, cum am spus. Deci problema este în felul următor. Eu trebuie să definesc state of charge-ul corect. Definind state of charge-ul corect, trebuie să le încarc și să le descarc. Acum au fost câteva probleme legate de starea de încărcare, pentru că au fost tot felul de discuții în care mi-au spus foarte mulți, băi, nu trebuie să le încarci, trebuie să le descarci. E bine, prin România am văzut tot felul de păreri, din ce în ce mai mult de păreri neavizate, păreri despre oameni care vorbesc ca să nu adoarmă, oameni care n-au pus mâna pe așa ceva și doar citește niște specificații pe net și spun, eu știu cum se încarcă Tesla, eu știu că nu se încarcă așa, eu știu că se încarcă așa, de speculații tipic românești. Singurul care a fost cu picioarele pe pământ și mi-a dat niște valori concrete a fost Mark și bineînțeles am vrut să confirm și aceste variante ale lui cu membrii mai consacrați din afară. Sunt membru mai multor grupuri de tip care construiesc baterii fotovoltaice, așa că mi s-a părut foarte ok să intre pe ei și să-mi spună exact despre ce e vorba. Am vorbit cu ei și mi-au spus foarte clar oamenii, cu cât încarci bateria mai mult, cu atât ea se va uza mai mult. Recomandarea noastră este să o încarci mai puțin și să nu o descarci până la 0. Pentru că Victronul nu poate mai jos de 41,2 să coboare, a fost mai mult decât perfect pentru că am stabilit deja pragul de jos. Pragul de sus l-am definit în felul următor. O să încarc bateria sau am încărcat bateria până la 405, adică 48,6 V. 48,6 este maximul de încărcare și descărcarea la 41,3. Asta pentru că v-am spus, Victronul nu poate să coboare mai jos de 41,3. Însă, în schimb, în momentul în care Victronul este deconectat de la rețea și pur și simplu rămâi off-grid cu el, el poate să coboare până la 38. Eu nu o să cobor așa de jos pentru că 38 de volt ar însemna 3,13 dacă nu mă înșel per celulă, asta ar însemna că bateriile să fie aproape moarte și oricum de la 3,43 în jos nu prea mai e foarte multă energie.
Așa că recomandarea mea este să, dacă ții baterii de Tesla, să nu le încarci foarte, foarte mult, să nu le descarci foarte, foarte adânc. Deci, între 41,2 V și 48,6, măsor câți ampere am prin șunt. După ce voi defini treaba asta, voi pune toți parametrii în Victron și în acel moment state of charge-ul îmi va fi afișat pe capacitatea de energie pe care o am utilizabilă, nu cea care există în baterie. O să fac totuși și câteva probe prin care o să opresc invertorul, o să-i tai rețeaua și o să văd exact până la 39 de volți câți kilowatts mai am înmagazinați în ea. Bănuiesc că din această baterie voi consuma undeva la 30-33 de kilowatts, 32, într-o manieră în care vreau să țină undeva la peste 10 ani de zile. Deci nu vreau efectiv să o forțez, pentru că eu oricum pe casă am un consum de maxim 10 kW pe noapte. Oricum ziua este susținută de fotovoltaice, așa că noaptea 10-12 kW sunt mai mult decât suficienți. Din 36 cât voi scoate din ea, sau 30-36, deja s-a însemnat că îmi va rămâne undeva la 50-60% încărcată, dacă nu mai mult. Deci mai mult decât ok. Acum, eu trebuie să închid materialul acesta pentru că trebuie să merg și să văd exact state of charge-ul. Vreau să văd exact câți amperi are bateria și bineînțeles câți amperi mai sunt disponibili. Iar voi, dacă vreți să vedeți mai multe video ca acesta, nu ezitați, apăsați butonul de subscribe, apăsați clopoțelul să vă notificăm de fiecare dată când publicăm un material nou. Și dacă credeți că acest material este important și pentru prietenii voștri și merită și ei să știe acest lucru, faceți un share cu ei. Eu sunt Claudiu de la CS Tech, vă mulțumesc pentru vizualizare și ne vedem în următorul material.